Bună ziua toată lumea, azi facem un videoclip nou din Minecraft, cum se poate vedea. Suntem în videoclipul 3, numai că cu o surpriză mai mare, că era un creeper. Și da, bă, deci de când am mai făcut asta, eu m-am mai jucat, is full iron, adică fără pantaloni. Da, mai am 3 iron și nu mai știu ce. Deci cum se vede până acum, aici am ajuns în sătucul asta și casa va fi cam acolo, vă dau spoilere. Că avem 3, mi se pare, 3 de astea diferite, cum se numeau, zone, am uitat cum se numesc, what? Dar acum, ce ar trebui să ne intereseze, e cum să reparăm toată chestia asta. Aș zice să facem o casă, adică să o facem mai mare. De ce să nu? Ok, deci, peste tot punem nisip. Dar știți ce? Trebuie să luăm astea. Ok. Iar acum trebuie să acoperim totul cam cu nisip. Bă, deci, casa asta nu va fi cine știe ce. E doar de început așa. Dar știți ce? N-am nisip eu pe acelea buni chesturi. Chiar n-am. Wow. Nu? De ce am pus aici? Deci da, asta am strâns. Deci efectiv am fost și în multe saturi, cum se poate vedea. Aici avem 4 de astea. Deci le-am găsit pe toate în saturi. Adică toate itemele care le vedeți erau în saturi. Că erau saturi diferite. Na, acum noi suntem în unul. Da, na. Bă, da, mă enervează creeperii. Și cum era asta făcută? Aoleu, nu cred că așa, dar... Ce să mai... O lăsăm așa măcar, să putem să dăm de aici. Ups. Aoleu, dar nu mai am nimic, brother. Da, na, asta... Aoleu, n-ar trebui să ne intereseze mult. De fapt, de ce stric asta? Așa. Deci, dă să luăm de aici la nisip și să facem tot înapoi. Că trebuie și să țină. Că aici, da, aici vom face altă casă. Adică vă dau niște spoilere în deșert. Că v-am spus, suntem lângă 3 zone și, sau 4. Habar am câte erau. Dar ok, sunt multe. Și trebuie să facem în fiecare zonă, aș zice eu, vreo casă să avem. Și da. Dă să vă arăt tot ce am. Adică v-am arătat, nu? Ok, deci. Aici, acum ce am făcut? Avem un căluț foarte rapid, care nu mai e legat. Bă, de ce nu pot să leg? Nu-mi zic că s-ar... Îmi trebuie de-ala. Aoleu. Și n-am. Da. Dar știți ce nu mai avem? De-abia acum am văzut. Stați puțin. Deci videoclipul ăsta vă prezentez mult și facem și zona de casă unde va fi. Și da. Bă, deci nu uitați să lăsați un like și un subscribe ca să putem să facem live-uri. Trebuie 50 de subscriberi, ok, nu știu cum a ajuns pisica asta aici. Dar aici ce avem este o lamă care am legat-o aici. Deci prima noastră lamă. Știți ce? Aș strica asta sau ba nu îl las. Nu mai leg căluțul că stă acolo bine. Și de să ne uităm. Mi se pare că m-am uitat peste tot, n-am ratat nimic. Da, n-am ratat nimic. Și da, deci, cum se vede, aici este prima zonă, deșertul. Deci, e mult de Nu cred. Nu cred! What? Deci, care sunt șanse? Așa, trebuie să stau așa să nu se mai vadă soarele. Deci, care sunt șansele? Deci, care sunt șansele? Deci, uite, Mario, full iron. Deci, care sunt șansele, brother?
Deci noi le lăsăm toate itemele aici, că e a doua casă, cum ar fi. Ups. Deci căluțul cam sare mult. Vă spun. Aoleu. Vă spun. Și da, bă, deci am găsit iar un sat. Bă, deci nu e nici așa de departe, efectiv. Nu m-am așteptat să găsesc efectiv. Că, mamă, deci... Sunt extrem de fericit, avem free loot iar. Deci, cum se poate vedea. Videoclipul ăsta nu știu când va intra, dar sper azi. Adică, cred că va intra azi, dar cine știe cât, la ce oră sau așa. Deci, aici avem mult să ne uităm. Nu cred! Mai este una, what? Wow! Ok, deci noi avem deja una. Și da. Stați puțin că revenim acuș. Bă, fraților, deci am revenit. Stați puțin. Stricăm ala. Sărim. Jos. Aoleu. Bă, de ce nu pot... wow. Deci, să ne uităm ce avem pe aici. Un chest. Primul chest. Mamă, avem de-a pâine, efectiv. Asta dăm el. Și cam gata din chestul ăsta. Ce avem aici? What, și sus nu este nimic. E insane. De ce am intrat în inventoriu, nu mă întrebați. Aici nu e nimic. Aici nu e nimic. Deci ne uităm. Bă, aici mi se pare că da, e fix ca aia. Dar știți ce ar merge astea? Torțele de luat. Bă, poate vă ghesc în ce, dar habar n-am de ce. Azi cu mai puțină energie, că nu știu câte ora. Că filmez videoclipul ăsta și sunt cam obosit. Deci, bă, dar oate aici nu găsesc nimic cu ce, doar o singură de aia căsuță. Dar oata n-are cum. Am auzit un zombiu. Habar n-am. Da, what? Bă, deci poate... Maleu. Un chest. Hai cum... Bă, dar cred că la ce noroc am avut. Nu știu dacă îmi va da chesturi. Fix când spuneam tămân de chesturi. Știu și punica asta aici. Și da. Deci, încă o căsuță cu chest. Iar aici, aici tot este. Bă, da, mă enervează. Ok, o lăsăm așa, de fapt. Bă, dar aici jos mai avem chestii. Bă, astea cred că le las până când că am destul de multă mâncare. Nu îmi trebuie asta. Bă, nu spune că se face noapte. Eu n-am patul. De brother. Bă, da. Ia. Poți să te duci? Este. Deci trebuie să dormim repede, repede. Deci așa să nu mai bată. M-ați văzut acolo? Să scrieți în comentarii cine m-a văzut. Da. Trebuie să mâncăm repede, repede. Să ne mai uităm ce mai avem pe aici. În căsuța asta am deschis chestul. Da. Bă, la mai avem. Bă, aici m-am uitat. Aici nu-i chest. Aoleu. N-ai are căsuță de asta. Bă, am fost cam peste tot. Ce? Mamă, da, poate să fie chest aici. Ba, nu, că e... Bă, e ok, adică încă un sătuc. Încă un sătuc.
Nu e rău. Deloc rău. Mă uit, poate se mai ascunde pe aici ceva. Bă. Știu unde n-am fost. De-abia acum am realizat. Bă, avem fân. Deci, pa. Am de alut. Efectiv, am totul. Deci, luăm toate torțele. Toate. Și avem încă un chest. Iar noi suntem cel mai sus. Ok, deci hai iară jos. Bum. Aoleu. Adevărul. Iar aici, bă, aici tot nu este nimic chiar. Deci, da. Bă, da, actually, dacă toți suntem aici, va dura asta puțin. Ok. Iar acum trebuie să ne ducem înapoi și să vă arăt unde vom făcea căsuța. Căsuța... Bă, da, chiar, știi ce vreau să vă întreb? Cum să se numească seria asta? Scrieți-mi în comentarii cum să se numească tot asta. Am uitat de unde am venit, că nu m-am uitat nici la coordinate, dar mi se pare pe aici. Aoleu. Cu căluț. Mamă, bă, da. Sare, adică... Bă, dar știi ce mi se pare? Că nu... Bă, da, mă, dar parcă era de aici. Habar n-am de unde am venit. Please, spunem că e pe aici. Bă, what, am văzut aici ceva ta. Ok, deci de aici n-am venit, că se vede. Bă, dar... ce e aici? Mai explorăm. Numai că am uitat coordinatele, bă, fraților. Trebuie să mă uit pe YouTube, dar... pe YouTube. La filmare, dar... Mi se pare că n-ar trebui numai decât că acuși găsim. Că nu trebuie să fie departe. Știu că se vedea de nu știu unde, dar... Știu că se vedea. Ma... Deci căluțul... Bine. Bă, da, efectiv sare așa de sus. Și nici nu dau la max. Bă, dar nu pot să ne meresc la maxim. Aoleu. Bă, de unde am venit? Bă, actually, cred că trebuie să mă uit pe filmare. Că nu mi se pare că am venit de aici. Bă, what? Ce-i cu mine? Bă, oh my god. Dar știu că se vedea cu ochiul liber. Deci nu știu pe unde am intrat, efectiv, ca să mă duc. Bă, am o presimțire că pe aici. Da, ce să mai... Bă, sincer, de nou, acum mă duc înapoi să mă uit. Deci nu, că mă uit pe filmarea cu fraților. Bă, dacă chiar ar trebui să mă uit pe filmare. Bă, actually... Cred că ar trebui... Dar nu era... Bă, deci, deșertul, pa! Deci, așa se vedea cam, dar se vedea mai de aproape, adică undeva prin habar n-am. Bă, ne mintesc ceva că am trecut pe aici. Încerc să mă uit. A, nu mi se... Încarcă ceancurile. Aoleu. Bă, what? Bă, deci pe bune de nu. Că nu se mai găsește setucul nostru. Missing. E missing chiar. Da, bă, fraților, deci nu, că revenim acum, stați puțin.
Bă, fraților, deci am revenit după mici probleme. Deci m-am uitat pe videoclip iar înapoi și am găsit până la urma urmei, cât ne-am chinuit noi. Și da, deci, ține minte unde-i sătucul, că na, se vede ușor. Dar pe noi ce ne interesează e să facem un fel de căsuță și pentru căsuța aia, bă, aș vrea să fac din lemne de alea de... Bă, actually, cred că voi lăsa tot aici și mi-au un pătuc. Că am totul ce-mi trebuie. De stați puțin. Eu mai am aer, dar nu mi-ajunge. Ups. Torțile îmi trebuiesc. Aoleo, ce fac? Deci, mai avem ceva de lăsat. Căluțul fuge. Iar noi trebuie pe aici și undeva Deci, vă arăt unde facem căsuța, efectiv. Cel mai perfect spot ever. Deci vreau să fac pe undeva pe aici. Efectiv, fix pe aici undeva Deci, cam aici să fie căsuța noastră. Dar știți ce? Știți, mama mea. Știți ce? Stați puțin. Trebuie să mă duc să iau ceva repede. Că dacă nu fuge căluțul. Sigur. Deci dormim repede aici. Bă, da. Deci dormim repede. Și ce trebuie să luăm este asta. Iar apoi avem craft. Da, trebuie să avem crafting table. Oleu. Da, cât sare căluțul nostru. Deci vom tăia tot. Oleu. Deci, hai că perfect spot pentru o căsuță și dacă vii pe aici, știi cum te-ai dus? Deci vreau aici unde e apa cumva pe cine. De asta puțin că am pus patul în altă parte, asta e problema, că vreau să dorm, dar aparent. Ok. Deci... Aoleu, te rog, please. Nu cred. Aoleu, am dat în căluț. Deci, de câte ori s-a întâmplat asta? Căluțele pe aici. Nu. Please, du-te acolo. Da, știți ce? Dacă nu merge așa, merge așa. Deci... Ok. Așa, deci. Trebuie să punem, cred că, cel mai mult asta și asta nu va trebui. V-am aruncat ceva așa. Iar noi vom pune crafting table aici, iar pătuțul nostru aici. Iar de să dăm așa. Aoleu, te rog. Deci ce trebuie să facem noi este un de asta. Deci prima de astea. Apoi așa. Iar tu, căluțule, vei fi aici legat. So. Deci cu căluțul am rezolvat. Iar acum trebuie să stricăm câțiva copaci și cam asta e în a treilea videoclip. Bă, e plictisitor, știu, videoclipurile astea la început, dar
N-am ce să fac, că nu pot să fac live-urile, că îmi trebuie 50 de subscriberi. Așa că dacă aveți, să dați subscribe acolo, cine se uită și n-a dat subscribe, se deie numai decât. Și da. Deci, trebuie să facem loc, dar... Deci, când am spus că nu trebuie asta... E enervant. Deci, trebuie să luminăm o leacă. What? Ok, cred că ajunge. Haideți să stricăm totul. Habar n-am ce vrea să facă căluțul nostru. Dar nu scapă. Bă, dar dau de... Bă, fraților, deci e enervant când se bagă în față. Te rog, nu te mai băga în față. Bă, deci cine a pus copacul ăsta aici? Deci așa. Pe aici unde mai trebuie, bă? Până când? Da, ok, parcă nu trebuia să fac. Trebuie de stricat tot de aici. Da, începe să dispară, adică l-am luat. Iar acum pământul ăsta mai mult. Da, unde am pus și noi o torță. Aoleu. Bă, și da, deci, nu va fi cine știe ce mare căsuța. Dar de să facem loc, asta aș vrea. Iar apoi să stopăm găurile astea care le fac din greșeală. Oleu, avem de-a dirt. Bă. Deci, cred că am făcut golurile în videoclipul de astăzi, care vreau să le fac. Prima este să facem o mini bază. Mă doare piciorul, că nu stau cum trebuie aici. Unde va fi căsuța noastră, adică o mini bază, cum se poate vedea. Și da, bă, cred că pentru o casă mie mi-ajunge. Că nu știu cât de mare va fi încolo și încolo. Așa că, ce să mai, cam asta am făcut în videoclipul nostru de azi. În episodul 3, da. Și ce să mai, cam asta a fost. Ne vom revedea la un alt videoclip. Nu uitați să dați un like. Așa, un like. Și să apăsați pe butonul de subscribe. Că e foarte important dacă vreți să facem live-uri și să facem totul mai ușor. Și când voi avea și Zelda... Adică asta, toată lumea știe jocul ăsta. Deși n-ai cum să nu știi. Pentru cine nu știe, este un joc foarte interesant. Care mi se pare că poți să te joci numai pe Nintendo. Dar dacă, adică mi se pare că poți și pe alte, dar cu moduri sau așa ceva. Și da. Nu uitați să dați un subscribe, foarte important, pentru să facem 50 de subscriberi. Și cam asta a fost un videoclipul nostru de azi. Ne vom revedea la un alt videoclip. Așa că bye bye!